Hei, salutare tuturor și ne-am găsit la un nou episod din seria noastră de Survival Games. Astăzi revin cu episodul 5 din seria noastră de Survival Games, da. Și sper să vă placă acest episod. Dacă mai aveți în continuare episoade, nu uitați să apăsați butonul de like, asta vă spun și înainte episodului și la început episodului, de fapt înainte și la sfârșitul episodului, scuzați-mă pe am greșit eu, da. Interesant. Mă întrebați de ce mi-am luat skin-ul ăsta cu Kratos, adică îmi place mie, e șmecher. Chiar și șmecher, și poza de Kratos, vine la profil la ăsta, la... Nu promite că o să câștigăm niciun aici astăzi, dar așa, nu am rezultat stare foarte perfectă, e 9:41 ceasul. Da, și acum e dimineața, n-am mâncat, n-am făcut nimic să filmez, dar am zis să filmez, că ce se poate întâmpla, nimic. Am filmăm acum și hai să vedem ce se mai întâmplă la Survival Games ăsta. Nu știu dacă puteți să țin viața, dar nu cred că câștig. Ok, oh my god, ce aia vreau să-mi șoc. Mai mergem la acest moment. Mai sunt 30 de secunde, adică trebuie să încep acum, cum am spus. Da, o să mergem prin înăuntru, de fapt. O să luăm chestul ăsta random. Așa, wow. Le vreau și armă. Și armură și toate chestiile. Vreau armură și armă de început. Că mă descurc eu. O iau pe aici. Adică pe aici. Bună idee. Da, că am văzut într-un film. Glumesc. Deja pot să mai sabie. Sper tare. Deci sper să vedem prima secundă. Ar fi... Wow, infailibil. Dăm buții aia că știu că ăsta aici. Știi că ăsta s-a luat aici. Acum hai să mergem mai sus. Nu, promit, nu cred că câștig nimic, dar de... O să încerc și o să mă scuzesc așa mai puțin. Deci pe aici. Unde... Nu știu că ce să se numește pantalon de ran. Am ghicit-o perfectos. Chiar la Țancarino. Să nu știu că-s full aerul, am trebuie buții de ren. Hai mă că s-o full apă pe ce pana mea. Și să știu că era 2000 și de astea. Ce sper de acolo nu ne trebuie. Mâncare. Da, asta e perfect. Hai să ne facem boost, doar că de sabia. Mergem mai jos și până mergem sus de tot. Să ne facem o sabie. Ok. Să mergem sus de tot. Să ne facem o sabie. În caz că mai găsim ceva, asta e soarta. Pe aici. Luați tot, atunci să punem și noi căcaturile astea aici. Bine, cele care nu trebuie, desigur, nu să zic căcaturile. Pe aici era de... Nu știu dacă am băț. Am băț? Nu, n-am băț. E perfect că am băț. Oh my god, două cesturi aliniate. Am și un băț. Eu știu să bestă. Spune că-s buți. De ce nu-s buți? Bă, nu fi țigan. De ce nu-s buți? Nu putea să fie ceva mai prost. Mamă, dacă chesturi pe locul ăsta, 3 chesturi la rând, aproape mai. Ăsta l-a luat pe ăsta și nu l-a văzut pe altul.
Are hack, frate. M-a aruncat după chestia aia și mă băga fix în pânză. Oh my god. Retarded copil. Să știu, nații de proastă de copii. Și da, cam atât acest episod. Nu uitați să vă abonați, să apăsați butonul de like. Și dacă mai vreți în continuare episoade cu din Survivor Games, nu uitați să apăsați butonul de like. Și noi ne vedem data viitoare. Ok, pa, pa!